Salut și bine la un nou video din Minecraft. Am lăsat baba aceea că nu știu, m-am plictisit, am să fac o mapă nouă și am să joc pe ea. Și înainte să începem, nu uitați să, dacă sunteți noi, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Și nu uitați să-mi dați și un follow pe TikTok, pe Instagram, le aveți în descriere, Facebook-ul meu, toate acelea. Da. Facem, astăzi o să facem în casă, nu știu dacă putem, o să luăm pun. La mine îl spar și eu. Sper că într-o zi ai să mă ierți, vreau să-ți vezi de drum și să nu mă mai aștept. Ai suferit, dar să știi că te-am iubit. Sper că cel puțin 2 ani de zi ai să vii să mă vizitezi, iubire. Păcat să uiți că te iubesc. De acum mulți am compozat, dar super n-am să trăiesc. Și 2 topoare. Să mă feresc de gardă, nu mai vreau. Am săturat pe goală să mai stau. Mi-e greu fără prieteni și fără frați. Am săturat de gardă și de mascat. Hai să mai fac niște bețe. Cine mai trebuie nouă de aici? Bă, aș mai lua încă un tărăt în foc și o sabie și cam aia e. Așa și e. Hai să mergem la un loc plat. Uite o oaie. Mi-am dorit în viață bani și femei și case, dar nu ne-am să văd lucrurile frumoase. Este libertatea la fel este și iubirea. Singurătatea-i crudă și îți mergem în direcția aia. Prima dată căutăm un loc plat unde să facem. Unde să facem casă. Cred că ar merge aici, nu știu. Cred că da, aici cred că o să fac. O să fac și fermă de oi, dar prima dată să fac și un pat. O să mă duc în direcția aia ca să mai caut oi. Sper că nu mă aud atât de rău răgușit la voce. De-abia ce m-am trezit. Mergem în direcția aia. Să o facem pe aici frumos. Deocamdată nu pe episodul acesta. Așa. Ce fac eu cu floricica asta? Nu știu, o să fac pat. Uite.
punem chiar aici. Am găsit, am făcut destul de repede. Așa. O să facem și un chest. Și cum să nu uitați de butonul de like. N-am mai postat des. Am făcut și un funny moment. Nu prea mi-a ieșit. Sper că v-a plăcut. Nu am reușit. A fost destul de greu. N-am găsit ce-mi trebuia. Sper să vă placă. Dacă nu v-ați uitat, uitați-vă repede pe canal. Așa, cred că am destul pentru chest. Facem o dată și uite. Aici. Chest. O să punem de aici. Și o să punem ce nu avem nevoie. Așa. Cata de carne. O să avem nevoie de ăștia. Termocop, o sabie și cam aia e. O să facem puțin curat pe aici. Să bani și femei și case, dar nu ne-am dorit să avem lucrurile frumoase. Este libertatea, la fel este și iubirea. Singurătatea-i cu deștepția, fericirea. Vreau însă la nas să ne vedem iubirea. Cred că o să sparg blocurile ăștia. Am ce căut aici. Nu mai contează tot ce îmi doresc acum. Vreau să te iau, să te sărut și să-mi iau rămas bun. O să nivelăm pe jos. M-am săturat pe goană să mai stau. Mi-e greu fără prieteni și fără frați. M-am săturat de garandă și de Facem drept lat. Știu că pedapsă multă nu să iau. Totuși ne trebuia o lopată, dar ne. Sper și cu mâna că nu-i nevoie. Mă distrez acum ca pentru ultima dată. Astă seară mă îmbrac că m-am săturat de gardă. Hai să ne distrăm cu toții în această noapte, fiindcă astăzi este ultima mea zi de libertate. Mișcă, mișcă, mișcă și Trebuie și puțin dirt ca să facem la pom. Ce mai că de mâine tot am să mă predau. În seara asta tot sufletul meu ți-l dau. Să mă feresc de gardă, nu mai vreau. vine la grâu. Ce asta iar. Facem și fermă de oi, de vaci și de găini și de porci. Se o doar pot sta puțin și să fac aici ceva. Plecă să zice. Așa, cred că e mai bine. Așa. O să fac o lume și o să fac o să scriu un titlu TNT, o să se numească mapa. Să fac o mapă cam așa. Da. Am pierdut și un bloc. TNT și o să fac pe episoade. Dacă vă plac, uitați-vă butonul de like. Dacă nu vă plac, asta e.
Hai că mai avem puțin. Trebuie să mergem și la plan. Acum am trezit de 10 fără 3 minute. Mai trebuie să filmez și încă un episod acum, cred. Bă, cred că aș vrea să se spameze mobi. Nu, tot așa este. Ca să încerc să iau morcovi, ca să iau... Hai că era. Ca să iau porci, da, porci. Mai avem puțin. Merg, așa. O să ne facem și o găleată. Da, acum trebuie să mergem la somn. Ne-am răzgândit. Cam o supără pe mine lava asta. Ei, să mă piciu. Cred că o să nivelez peste toate de pe aici. Ia să vedem ce e încolo. Da, cred că o să fac plat. Nu știu cum o fac aici. Cred că așa stă mai bine. Chiar nu știu. Am ieșit și mie. Bă, chiar nu știu. O să fac bucata asta mică și cred că așa o las. Aici nu mai fac absolut nimic. Bă, hai crafting mai puțin. Așa, temnul. Facem așa și o lopată. Și încă o lopată. Lopată unde, uite. O să ne trebuiască lopată multă. Așa, stați puțin. Da, bețele nu ne trebuie. Așa, și hai să mergem. Cred că așa o să fac majoritatea. Bă, hai că nu mi iese mult. Cred că așa o să fac pe episodul ăsta. Sau o să pun stop și să revin. Bă, chiar nu știu. O să revin pe la final. Ok? După ceva timp am reușit și noi să facem aici. Vedeți și voi. Mi-am pus niște botoși, nu știu botoși sunt ăștia, în fine. Hai să dăm la treabă. Am vrut să dau start de aici ca să vedeți și voi că nu m-am dat pe creativ sau ceva, sau am făcut eu ceva.
E totuși greu, e ceasul de 52. Faceți voi un calcul și spuneți-mi cât am stat eu de la am pornit eu episodul și până acum. Deci nu mai pot de somn. E o oră maxim. Cred că cam așa. Trebuie să mă mergi și la mâncare. Cred că am făcut peste 50 de lopeți. Ca să fiu sigur. Le-am consumat. Dacă vă arăt ce-am în inventar și în chest, e belea. Și la somn. Avem și un calcul, dar ne trebuie și da, cam ăștia. Am ladder pentru tot neam. Cu bulețele ăștia le-am făcut din alea din bambu, ăla. Deci uitați ce puteam să fac. Ce-am găsit. Puteam să fac așa. Am găsit. Dar din greșeală am găsit. Nu mă așteptam. Cred că o să fac așa puțin. Stă frumos? Da, olea. Mergi. Stă frumos cu iarbă sau fără? Las că scot eu lucrurile aici. Asta cum frumos. Aici. Bă, cât de vine aici. Bine. Da. Bun. Cred că lasă așa cu perdeață. Cred că e mai bine. Am răgușit de atâta vorbit. De 18 minute. 18 minute. Deja mă dor ochii decât pe 10-50 așa. Bă, deci efectiv mă dor ochii de când stau la de la 10 până la 11. Mamă, și un somn. O oră am stat ca să fac porcăria asta. Până porcăria asta de dirt. Trebuia să fac eu să nivelez. Da, uitați, vă place? Nu se mai face nicio casă. Da, am primit și un mesaj că contează așa. Cred că nu știu ce o să mai facem. Da, cred că o să fac o fermă. Și cam aia e episodul.
Bă, ce fain arată așa. Păi, un monstru pe acolo. Mi-am dorit în viață bani, mașini, femei și case, dar nu mi-am dorit să văd lucrurile frumoase. Este libertatea la fel este și iubire, durătatea-i crudă și îți oferi. Și gata, bă, am terminat și noi, Să ne bă. vedem iubire, chiar de mă arestează, sunt în brațe la O să omorâm oile ăștia. Și o să facem armură din piele. Asta-i. Până ajungem la mine mai avem. Așa. Băgăm și puțină carne crudă. De felul mare. Că mi-a dat? Că mi-a dat mica. Bă, e super. Punem aici. Aici așa. Da. O să mergem până acolo, să vadă că zahărul... Bă, ce e asta? Bă, ia uite, mă, eu credeam că e rup. Ce ai? În apă cu tine, în apă. Bă, du-te în apă, bă, știi ceva? Știi, bă, să noți. Bă, hai că știe. Avem 4. Așa, 4. Ah, uite, mi-a dat și mie ceva aici. Bine. Mamă, ce somn mie. Așa intrăm la... Mai avem? Nu mai avem. O să pun totuși asta. Și intrăm la crafting și 4 cubulețe. Da, ați văzut și voi. Și din cubulețele ăștia facem tortul. Tort. Da. Avem 6. Și cam asta e episod. Dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe, apăsați clopoțelul ca să vă trimit toate notificările când postez. Și v-am spus, nu uitați să-mi dați și mie un follow. Le aveți în descriere TikTok, Instagram și Facebook-ul meu. Și noi o să ne revedem data viitoare. Pa, pa!